Lumea s-a schimbat, hai luați-o ușor, băieții de oraș vânează Pokémon la semafor, infractorii fără faptă dau check-in la coafor, sub armură poartă tanga cu parfum de vibrator. Modelul nou de băiat pare fată, modelul nou de fată s-ar putea să-l bată. E o lume turbată, disperată, luată de cap, nu înțelegi ce și cum și când s-a întâmplat. Acum, hai să ne uităm un pic la cum a fost înainte. Care erau relațiile între femei și bărbați? Cine făcea ce? Păi uite, femeile aveau grijă de copii și plângeau. Da? De câte ori era un factor de disconfort, de câte ori era câte o lipsă, de câte ori era nevoie ca bărbatul să-și miște curul să facă ceva, femeia plângea. Și bărbatul se executa și făcea. Femeia era, bărbatul făcea. Da? Nu trebuie ca o femeie să facă ceva să devină femeie. Ea devine femeie by default. Bărbatul trebuie să facă chestii ca să devină bărbat. Și ca să ajungă să aibă o femeie, trebuie să poată să ajungă în postura de bărbat. Și postura de bărbat înseamnă că domina femeia. Da? El avea răspundere pentru familie, pentru femeie, pentru copii, dar asta venea la pachet cu autoritate. Asta îl făcea bărbat. Faptul că avea capacitatea să domine această realitate familială. Și cum ajungea ăsta să domine? Îl făcea măsa dominatorul Uli? Nu. Ajungea să domine, adică să influențeze, să controleze situația lui de viață, făcând dracu chestii. El își domina traseul în viață. În primul rând era stăpân pe viața lui, pe ce se întâmpla cu el, ca să poată să fie factorul de control în viețile ălorlalți care depindeau de el. Deci bărbatul trebuia să învețe să vâneze ca să aducă haleul acasă. Trebuia să învețe să construiască casa. Trebuia să învețe și să facă. Ca să fie atractiv pentru o femeie, ca aia să zică, uite-l pe ăsta, ce bine vânează bizonul, ce al dracu el a construit case, ce Ferrari scusit e, ce. Da? Pentru că o femeie este utilă de la capul locului. Da? O femeie poate să facă copii. Un bărbat trebuie să se facă util. Da? Despre asta e vorba. Și acum, lumea s-a schimbat. Lumea s-a schimbat și toată lumea merge la vânătoare. Suntem androgini, dar nu mai contează. Dacă avem cocoșel sau păsărică, mergem la serviciu, dăm cu badge-ul cu toții și suntem egali din toate punctele de vedere, ceea ce ne face identici. Suntem identici din toate punctele de vedere, nu-i așa? Nu ne mai diferențiază nimic. Nu contează că programul ăsta ancestral e încă acolo. Creierul nostru
primitiv e încă structurat pe genul ăsta de interacțiune. Da? Femeile au fost învățate de societatea egalitaristă că trebuie să caute un parteneriat egal. Ok. Și partea asta ancestrală a creierului lor ce le spune? Păi, le spune că vor un bărbat mai înalt decât ele, care să câștige mai mulți bani și să le domine. Poftim? Cum? Vor să fie egale cu unul mai înalt, mai puternic și care câștigă cu 58% mai mult decât ele. Aha. Da, are sens. Nu că are. Are, da. Nu e nicio discrepanță aici. Nu e nicio disonanță logică. Nu e. Nu. Bun. Acum, cum facem noi să ne adaptăm la noua realitate, aia în care și bărbații și femeile vânează și are grijă Ülös de copii? Cum facem? Păi, dat fiindcă înainte exista un cadru din ăsta foarte concret de interacțiune în cadrul cuplului, sedimentat în mii de ani, da? Și fiecare, să spunem, acum 100 de ani la țară, femeile știau ce au de făcut, bărbații știau ce au de făcut. Situația asta nu-ți oferea prea multă libertate, adică dacă tactul era cioban și tu erai cioban, dacă tactul era fierar și tu erai fierar, da? Dar, ok, aveai apartenență, erai parte dintr-un grup, știai ce dracu trebuie să faci, da? Deci erau niște reguli care îți făceau viața ușoară și simplă, care acum nu mai sunt regulile astea, că le-am dat dracu pe toate, pentru că noi suntem emancipați și avem feminism și avem pe dracu să ne cânte. Și atunci, dacă avem toate astea, perfect, după ce reguli funcționează toată treaba? Care sunt regulile? Nu sunt reguli, asta e. Așa s-a schimbat lumea, nu mai sunt reguli. Și dacă nu mai sunt reguli, cum interacționăm? Ce trebuie să facem ca să meargă? Că toată șmecheria este să meargă, nu? Păi ar cam trebui să fim ai dracu de buni negociatori, nu? Ca să putem să generăm un set de reguli noi care să fie funcționale pentru realitatea particulară în care ne găsim noi și perechea noastră, nu? Știi tu pe cineva care se descurcă așa bine la partea asta de comunicare și negociere, astfel încât să pună în operă niște reguli noi care să fie la fel de funcționale ca alea sedimentate în zeci de mii de ani de societate umană din asta trăitare în comunitate? Mă, eu nu cunosc nicio astfel de persoană. Da. Nici măcar eu nu știu dacă am ajuns acolo, deși, spun o chestie. Uite, așa, ca o paranteză la acoladă, fără să mă cac pe mine, deci nu ideea de a mă lăuda eu pe mine, dar voiam să spun că, uite, eu pot să mă laud la modul sincer că am avut numai relații mișto. N-am avut nici o relație despre care să spun, bă, ce horror a fost. N-am avut nicio relație horror, pentru că n-ar fi fost o relație dacă era horror. Da? Pentru că eu, să spun o chestie, eu știu să
impun reguli. Da? Eu știu care sunt limitele mele, le comunic într-un mod cât se poate de deschis și onest, după care le veghez. Da? Să-ți dau un exemplu. Așa, teoretic, nu spun că s-a întâmplat. Dacă una mă face cretin, de exemplu, eu îi explic cu frumosul că nu accept genul ăsta de lipsă de respect și că la următoarea tură am ieșit pe ușă. Da? În momentul în care limitele, regulile sunt clare, lucrurile se pot desfășura într-un mod previzibil, ceea ce predictibilitatea asta în relație are o importanță pe care nu o bănuiești. Bun. Și atunci am controlat cumva cadrul relației. Ce înseamnă am controlat cadrul? Cadrul de desfășurare a relației, cadrul mental al desfășurării relației. Ce înseamnă povestea asta? Înseamnă că tu ca bărbat trebuie să ai o poveste de viață atractivă pentru o femeie. Trebuie ca tu să ai lucrurile puse în ordine și ca ea să vină atrasă de personalitatea ta, de stilul tău de viață, de ceea ce poți tu să oferi. Tu trebuie să oferi. Da? Ea trebuie să primească. Așa e lumea. Da? N-avem ce să facem. Da? Treaba asta cu plătitul 50-50. Femeia se usucă ca deșertul Sahara dacă o pui să scoată bani din buzunar. Ești dement, cum să o pui să plătească? Da. Deci căcaturile astea feministe, nu vezi, dă treaba ta. Bun. Deci tu trebuie să îți construiești viața, iar viața ta interesantă și atrăgătoare va atrage negreșit femei. Da? Trebuie să știi și să interacționezi cu ele și asta se învață, ai nevoie de exercițiu, dar cam asta e și ăsta. Acum, să revenim că am făcut o acoladă la paranteză, la dracu mai știe unde am ajuns cu subiectul ăsta. Bun, ce morală voiam să iau din povestea asta? Sigur, nu spun că este imposibil să interacționezi într-o relație pe termeni din ăștia egalitariști, da? De genul, tu duci gunoiul, eu spăl vasele, tu faci aia, eu fac ailaltă și programăm seara de joi când ne... Poate să funcționeze, dracu știe, poate funcționează, dacă știi să negociezi. Dar ce spun eu este că dacă vrei să ai viața ușoară și să meargă lucrurile unse, trebuie să fii în acord cu rolurile ancestrale. Ca să nu îți complici existența. Adică, femeia plânge, bărbatul face. Dacă băiatul este letargic și de-abia s-a desprins de fusta lui măsa și nu face, și femeia face, da, ne-am dat dracu. Ne-am dat dracu rău, pentru că ea se poziționează pe poziția de bărbat, iar el se poziționează pe poziția de femeie
și șansele ca ăștia doi să mai facă dracu sex la un moment dat, ai. Ca un caz extrem la dinamica asta toxică de relație, e ăla în care ea e scorpie. Deci, dacă ea e scorpie, treaba asta nu se vede doar în relația cu el. Dacă ea e scorpie, ea va fi scorpie în relație cu toată lumea. Adică, le vezi pe astea care sunt obraznice, care sunt nesimțite, care sunt agresive, care sunt proaste. În combinația asta e mișto tot. Așa. Și îți dai seama că acasă au o cârpă sau n-au nimic. Da? Pentru că dacă ar avea un bărbat care să-i mai spună de când în când: "Oi, ce faci? Ce dracu faci dacă continui așa? Rămâi singură. Eu mă tirez dracu de aici, că nu ești sănătoasă." Dacă ar avea un bărbat care să-i pună limite, nu s-ar comporta așa, nici în societate. Asta e șusta. Dar de ce nu pun bărbații limite? Asta e interesant tare. Bărbații nu pun limite pentru că sunt plânge izdă. Aia care nu știu ce dracu noroc a dat peste ei de s-au ales cu o bucățică și habar n-au cum să atragă o femeie, ăia sunt speriați de moarte că or să piardă scorpia. Și atunci când se întâmplă treaba asta, am căcat steagul rău. Pentru că aia se va comporta cu el ca și cu o cârpă. Va șterge cu el pe jos, după care, după ce l-a folosit în modul ăsta barbaric, va simți zero atracție pentru el. Pentru că o femeie are nevoie de un bărbat, nu de o cârpă. Deci, este esențial ca un bărbat să poată să folosească ouăle alea decorative și să poată să spună: "Dacă nu te potolești acu, plec." Da, pare extrem. Pare, dar vezi tu, în lumea asta sexuală există un echilibru. Femeile au control asupra sexului, bărbații au control asupra relațiilor. E un echilibru aici. Dacă tu cedezi și controlul asupra relației femeii, ce dracu pârghie mai ai tu ca relația să rămână funcțională? Da? Pentru că ea are și controlul sexului și controlul relației și tu sugi o ceapă. Tu n-ai ce dracu să mai faci. S-a terminat. Deci n-ai ce să salvezi din situația asta. Dacă vrei să ai o viață ușoară, dacă vrei să ai o viață frumoasă, tu trebuie să fii bărbat. Dacă ești bărbat. Dacă ești femeie, tu trebuie să fii femeie. Da? Tu trebuie să-l motivezi pe ăla să facă dracu chestii, nu să le faci tu pentru el. Dacă le-ai făcut tu pentru el, s-a dus dracu tot.
Bun, nu știu dacă am atins toate punctele, că oricum a fost foarte lung filmulețul ăsta. Nu știu dacă a mai ajuns cineva până aici să-l asculte. Lăsați comentariile și înjurăturile mai jos, vă rog frumos. Și până data viitoare, vă pup bine, pa!